Ieși afară, bă. Dobre. Ieși afară, că strâmb. Eu, drăgu. Ieși, bă. Uite-te omul. Ieși. Ieși afară. Ieși afară, că tu știi că eu te bat. Mă, tu știi mă bea de la mine. Ieși afară. Ieși afară, băi, ținganule. Ieși afară, hai. Ieși afară. Ieși afară, băi, hai. Ieși afară. Ieși afară. Dă-te așa, măi, nu te hai. Cine la dracu să fii, băi, vii tu aici să mânduri pe mine? Femeie de 70 de ani? Pune-mă! Hai, că te omoară, că te omoară. Du-te acasă și nu mai bea! Nu mai bea stirea aia! Dracu să fii! Ei, gata, terminați, gata. Nu te vor